Salutare lume și bine v-am găsit la o provocare. Mi-a scris în comentarii Mihai să fac provocare cu apa și cu sarea. Și să încep. Avem apa, avem sarea. What the fuck? Și acum vedem cum poate să fie. Ciudat, rău, gustul. Bine, se putea și mai rău. N-am băut. Bă, să fiu sincer, n-a fost chiar așa de rău. Adică, speram să fie îngrozitor. Hei, cam atât a fost cu acest episod. Dacă mai vreți, trimiți în comentarii și dați like și să vă abonați. Și eu am fost Andrei German. Ciao.